Bună seara și bine v-am regăsit la Schimbă România. Dacă nu poți, schimbă măcar pe vodcă. Vlog în care rămăsesem dator cu câteva comentarii față de observațiile, sugestiile, reclamațiile pe care dumneavoastră pe Facebook sau pe alte canale, mai mult sau mai puțin private, mi le-ați adresat legat de acest vlog. Profitând de această lumină albastră, vedeți că am un fond luminos nu neapărat alb, nici întunecat nu este. Acum voi spune câteva cuvinte despre intențiile pe care le-am avut și pe care le-am în continuare de la această serie de vloguri, serie de clipuri reunite sub titlul Schimbă România, dacă nu poți schimba măcar pe vodka. Dacă vă amintiți dintr-o postare anterioară, v-am spus bancul care m-a inspirat să fac acest clip, și anume un tren cu o locomotivă, desigur, care circula prin Transiberia, se oprește, stă mai mult, mai puțin, mai stă, iarăși stă, călătorii nemulțumiți de ce se întâmplă, de ce stăm atâta, pentru că schimbăm locomotiva. Și trece un timp, mai trece o zi, mai trece o zi. Călătorii sunt deja complet înghețați, suntem în Transiberia. Tot nu schimbă locomotiva. Păi am schimbat-o. Păi și de ce nu plecăm? Am schimbat-o pe vodcă. Și vă spuneam că acest banc mi-a inspirat să vă spun că România e o țară fără locomotivă. Adică fără forță de a trage înainte, fără direcție. Adică, până la urmă, locomotiva nu este numai cea care trage vagoanele pe șină, ci și cea care dă o direcție de mers. Știți că la un tren locomotiva poate să tragă sau să împingă. Și avem nevoie de astfel de oameni care să tragă România înainte sau să o împingă. Așa cum se spunea pe vremea lui Ceaușescu, spre noi culmi de progres și civilizație. Din păcate, ceea ce observăm noi în perioada actuală este că nu că nu avem locomotive, ci că avem prea multe astfel de locomotive, de care unele trag și unele împing în direcții opuse. Și nu mă refer aici doar la partidele politice, la politicieni și așa mai departe, care nici nu trag, nici nu împing. Își trag lor ce apucă. Mulți dintre ei, nu toți, sigur. Mă refer la mentalul colectiv. Și scopul acestei serii de videoclipuri este să ne aducem aminte că noi suntem, până la urmă, locomotiva, că noi trebuie să schimbăm România. Și atunci spuneam că răspund la câteva întrebări, sugestii. Prima, nu sunt suficient de agresiv în aceste videoclipuri. Nu agresivitatea este intenția, e adevărat, am spus că vor fi fake news-uri, că vor fi hate reală, că va fi hate reală, dar nu m-am referit la agresivitate, pentru că hate reala, așa cum într-adevăr este înțeleasă, este agresivă. Și atunci când facem hate reală politică, lovim într-un politician sau un hate reală civică, lovim într-o instituție și o criticăm. De exemplu, recentul atac la adresa Andrei Esca. Nu asta mi-am propus, pentru că nu sunt eu genul de om care face astfel de comentarii.
Hetereala pe care mi-am propus-o este acea forță constructivă pe care furia o are de a schimba pe tine și lumea din prejur. Și atunci nu pot să fiu mai agresiv decât sunt în mod obișnuit, pentru că nu asta este. Mai ironic, da, mai comic, poate. Sigur că acest clip, e clar, nu va avea foarte mulți telespectatori și vă va demoraliza și demobiliza. Încă un ratat care vorbește despre România rataților. Oameni buni, suntem ratați câtă vreme nu avem locomotivă, câtă vreme nu avem o direcție, câtă vreme nu avem o aspirație. Despre asta este și despre asta va fi vorba în aceste videoclipuri. Despre locomotivă. O seară minunată!